meu nume este Vladu. Data asta facem am-nam cu Alex. Nu chiar să cu Alex. Ne uităm la videoclip. Și o să facem ca am și n-am. N-am văd așa prea bine. Ia așa. Încă să pun undeva. Telefonul. Să-l pun pe undeva unde să fie bine ca să fie văd. Salut, prieteni! Salut, prieteni! Haideți să facem am sau nu? Am sau nu am? Haideți să facem am sau nu am? Am-nam. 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 Astăzi facem am-nam cu întrebările voastre. Mai mult asta o să se primească ca un Q&A, dar am vrut așa să participați, să participe 20 și minute și videoclip. Inițial am spus că o să alegem 20-30 de întrebări. Am decis să alegem mai multe, undeva vreo 50. Tati, Ca să participe mai mult. Așa cum erau undeva 300 de întrebări, nu am putut evident să le alegem pe toate. Am ales, după părerea noastră, cele mai interesante. Pe cele pe care nu le-am ales, vă rugăm să nu vă spărați, pentru că sunt multe întrebări. Unele se repetau, mă rog. Așa, prima întrebare de la Betel Club. Ați uitat vreodată să felicitați pe cineva din rudele apropiate cu ziua lor de naștere? Am. Alex? Tu ai uitat? Dacă n-ați uitat și a zis, ați uitat cineva să... Da, am uitat de multe ori de rude, de verișori, de... Evident că e mic și pe mama am uitat odată, dar în cursul zilei îmi amintea cineva și o felicitam până la urmă. Sorry, mama. N-am cântat în duș. Am cântat și Alex a cântat. Alex, tu când faci băieță cânti? Cânti și cânti. Eroina. Da. N-am furat bani de la părinți. Mare n-a furat. Am furat, da. Sorry, mama. Alex n-a furat până când... Doar bombonele. Alex doar bombonele fură. Banii când a furat, nu înțelege valoarea banului. Da, așa, următoarea. Ați părinții când erați mici? Am mințit. Și Alex minte. Sorry, mama. N-am început noi bine. Toate întrebările cu părinții o să afle toate secretele. Secretele noastre. Da, n-au aflat 30 de ani, o să afle acum. Am ajutat pe un om sărman la nevoie. Am ajutat. Am ajutat. Mulți, nu țin minte câți, dar am ajutat. Da. Avem acest plus. Tata mai mult, sigur. Alex tot a ajutat cu ajutorul nostru, dar a ajutat. Am uitat vreodată numele cuiva cu care am vorbit cu 5 minute. Pentru că la vreun medic ceva am uitat. Eu nu țin minte numele, sunt foarte, nu memorizez bine numele. Alex? Știu numărul, dar dise ciudat. Am văzut pe unul cumva îl chema. Tot am, da. Nicorin. Am vreodată sushi din Japonia. Nu. Tata din Japonia? Așa scrie, din Japonia. Din Japonia n-am mâncat. Sushi am mâncat, dar din Japonia Pește crud. Alex tot nu. N-am făcut în copilărie o prostie pe care am regretat-o. Bănița a făcut, a dat foc la o casă. Ce? La o casă. Nu chiar la casă, am dat foc la baie și s-a prins și gospodăria. Multe prostii. Ce mai mare prostie. Dar da, ce mai mare cred că mămica. Alex, tu? Alex până când... Arată asta? Arată asta așa? Alex până când n-a făcut așa mult. Poate și-a făcut, dar nu regretă încă. Încă nu regretă, e prea mic. Următoarea. S-a întâmplat vreodată să nu știi în ce zi ești. Da, normal. Da, de multe Chiar ori. ieri. Alex tot așa, pentru că el în general nu știe în ce zi. Da. N-am furat ceva din magazin, o bomboană sau ceva și mai mare. Nu bade șturi. Au fost cazuri când eram mic. Și eu, dar nu din magazin, dar din... Tu? Chioscurile astea. Din
bombonele. Acum Înainte- terminăm și da bombonele, bine? Înainte când se vindeau așa pe măsuță, bombonele diferite, când aveam, nu dădeau părinții bani, mai luam câte bombonică. N-am vrut să merg undeva, dar mi-a fost lene. Da, normal. De multe ori. Ba că era frig, ba că mi-era le. Da, doar dacă așa, undeva, Da, cu mâncarea, da. doar atunci nu e lene. Alex, tu? Are. Ha! Și tu? Am. Știi? Sport! Da. Deci și eu să iau după Ales. De videoclipul să nu vă fac la capăt când Iulia nu o să meargă până în 20 de Am minute. plâns la Titanic, pare că nu mai țin minte. Alex? Alex, no. Nu am plâns încă, n-am, dar Am nici eu n-am plâns. Data asta? Alex, N-am mâncat mâncare altuia din greșeală. am mâncat pe la serviciu. Din greșeală nu, intenționat, da. Pe la serviciu, da. Greșeală. Alex, Acolo se mănâncă tot. Alex tot, am mâncat. am mâncat? Am mâncat la verișorul lui că se duce, mai mănânc mâncarea care nu este pentru el, pentru bebe. N-am mâncat ceva oribil. Am mâncat. Oribil, cred că Cele zeama asta cu chifle. chifle cu perișoare. Cu perișoare. Unde mi Lui așa, Tami nu-i dar și că am băgat așa la seama urmă de care perișoare și m-a lui băgat mame nu-i stai. place ciorba de burtă. Da, Deloc. și mie ciorba. Am gustat, A, dar nu-mi ceapă. place. N-am sunat la un număr și am zis că mi-a murit capra. Nu, Nu. nu s-a întâmplat așa. De capră nu, am zis alte chestii, dar capra nu. Alex, Alex. nici. Alegere și am stat până târziu. Bună dimineața! De multe Se ori. închide petrecerea. De multe ori, câteodată și a doua zi rămâneam acolo. Alex? Alex? Alex, nu. El rămâne acasă cu bunii. N-am chiulit de la școală. Pe toată ziua. De multe ori. N-ați uitat pe Alex la grădiniță. Niciodată. Niciodată n-am uitat. N-am urmărit pe cineva. Când eram tânăr, dragoste, urmăream, eram gelos. Am urmărit, dar nu cu dragoste. Ce, cu bani? Nu cu bani. Am urmărit colegii mei. Alex? Mai mult de la școală. Alex? E mare la colis. Sau poate la grădiniță urmărești vreo fetiță? Tu urmărești vreo fetiță la grădiniță? Da. Da, înseamnă că trebuie să punem câte mulți ani. Da? N-am mâncat ceva expirat și m-am beșit în public și am dat vina pe altcineva. Da, a fost. Nu. Vine pe altcineva. Alex, tu faci un public păr. Facem public? Da. Și dai vina pe altcineva? Da, dă vina pe mami, pe bunici. Dai vina pe altcineva? Da. Și Alexandru. Ați fost la București. Da. Fost de multe ori. N-am. Și Alex a fost. Și Alex a fost. Alex a fost Dar era prea mic. pe la București, nu? Pe lângă. Ei, Nu, tot în punem București, pe la București, treceam tranzit pe la București. N-am picat pe gheață la apa din Oar. Da. De multe ori, da. Da. N-am Alex a fost la și patinoar, dar pe n-am gheață avut a un stat. stick. Da. Așa, am mers cu bicicletă undeva. Da, și cu bicicleta și cu râurile. Bicicleta mea. Alex doar cu bicicleta, așa că facem că a mers. Da. Corect? Bicicleta, da, Alex? Hai bicicleta. N-am dormit la un film. Dormit? Da. Eu n-am fost nici la un Am film. mers la drame romantică. Lui tata nu-i place dramele. Și Alex a dormit la film. Și Alex. La calculator. N-am făcut shawarma. Shawarma? N-am făcut. O să încercăm să facem. Nici Alex. Nici Alex. N-am găsit 3 lei. Am găsit și mai Alex mult. nu, nici eu n-am găsit. 3 lei? 3 lei. A, nu mi-e 3 lei, nu. N-am găsit. N-am luat lui Alex o jucărie pentru că și-o dorea foarte mult. Am luat, că el totdeauna Cele care- ia
și fuge. Da, cele care își dorește mult, noi le luăm. Cele Da. care așa sau le are acasă, de acum nu le mai luăm. Așa că, Alex, N-am uitat din greșeală vreodată numele lui Alex, când voiați să îl strigați. nu, niciodată. Da. Niciodată. Nu, stai că eu n-am importat hârtiuță. N-am făcut un lucru rău pe care îl regret. Au fost, Da, mai ales în copilărie, în tinerețe. da. Sunt lucruri Alex, care- tu ai făcut ceva care regreți? Da? Ce regreți? Ce regreți? Taci, Ha? taci. Taci? Taci? Alex, taci, zice. N-am copiat la teste. Da. Foarte mult. N-am că nici n-am avut. Alex încă n-a avut teste. N-am dat un cadou care l-am primit de la altcineva. Am dat în copilărie, în studenți, când nu avem bani, Eu și acum sticle de vin sticle de vin. sau diferite diverse, dar care nu le folosesc eu și n-am ce face cu ele, le transmit mai departe. N-am fost la wc și mi-am dat seama că nu aveam hârtie igienică. Normal. Da, și nu numai hârtie, și telefonul. Cred în primul rând telefonul. Alex? Alex e mic pentru el, hârtie igienică, mame trebuie să aibă grijă. Da. N-am mâncat vreodată un ou crud. Am mâncat. De Mamei multe îi ori. plac, da. Una din mâncărurile mele preferate, ou crud Și cu lui pâine. Alex tot. Alex și fără pâine. Da, lui Alex îi place tot ouăle crude. N-am băut până nu am mai știut de mine. Am fost, da. De multe ori. Eu, da, cu tot. Alex până când nu știi ce asta băutură, așa că... Da. Da. N-am sunat la ușa cuiva și am fugit. Da! Eram De multe copii ori. la bloc. ne jucam. N-am căzut de pe scări. Am căzut. De multe ori. N-am. N-am simțit gelozia asupra unui om. A Normal. fost. Nu suntem oameni perfecti. Da. Și Alex tot. Gelozează. Da. Foarte mult. E gelos pe tata, pe Nu mama. mai... N-am trișat la un joc challenge doar pentru a câștiga. Nu. Nu. Nici n-am Niciodată, făcut pentru că challenge. nu este Am făcut, dar nu interesant. video. Ce o să iasă? Ce o să iasă, Cine cum o să se câștige? termine, cine Da. Între asta e și ideea challenge-ului. Și Adică Alex tot așa. noi ne străim să filmăm din prima și ce filmăm, adică postăm. N-am fost într-o țară străină. Am fost Am fost. și am locuit și Alex tot. Am fost Bulgaria, afară Grecia, de- România. V-ați pierdut vreodată telefonul? Săruca. Normal. Da. Liz Vlogs Fans. N-am uitat parola de la o aplicație. Mame tot timpul uit. La multe aplicații, nu o să le notez acum. Alex Nu până știe să câte nu parole? știe de parole. Mamica, n-am uitat vreodată să fac mâncare. E normal, am uitat. Dar așa, ca să fierb Eu nu fac ceva mâncare și spaghetti, eu ceva. nu vă spun Dar te despre rezolv. Tăticu, n-am gătit vreodată A găsit ouă prăjit. ouă prăjit, cartofi prăjiți. Omelete. Mea preferată. ouă și iertem. Alex, n-am Am plâns șef. vreodată de la un video. Alex, tu ai plâns vreodată la un video? Da. Da? La ce Da. video ai plâns? A plâns. Că Alex, nu voia ceva. arată asta la copil. A plâns. Că ceva Așa. nu-i plăcea. N-am avut criză de râs și am vrut să explic ceva, dar nu am putut de râs. Normal. De multe ori. Nu papali. Cristian nu se papă. Tu ai râs vreodată și nu puteai să explici ceva? Normal. Leașă. De multe ori. Ce fac părinții? Da. N-am mâncat ceva stricat. Am mâncat și n-am știut. Dar am mâncat. Am mâncat steak. Da, de multe ori. Alex, Alex. Nu i-am acasă, dat. nu, la grădiniță, nu Poate. știu. Posibil. N-am băut un pic cam mult la o petrecere. Se bea la petrecere. Mai mult un pic. N-am stat treaz mai mult de 24 de ore. Am stat. De multe ori. Eu am Când ajuns eram mai dimineața mic, și ajuns lucrurile, aici ca mort. N-am practicat vreun sport. Mama a practicat yoga, Multe. pilates, mai mult. Eu când eram mic la balet, l-am, Balet? da, pe urmă breakdance și pe urmă
kickboxing. A, și mama taekwondo. Alex, tu n-ai practicat de încă e mic, dar anul viitor o să vedem la fotbal sau basket, că îi place mingea, în not. Am adormit în mașină. Am adormit. Pedro. Ce naiba? Mai călătoriile mari a dormit. Cântat. O, cam atât când să dea ne auzim data viitoare. 15 minute. Alex, tu ce Cam atât când să dea ne auzim data viitoare. Pa, pa! Toți. Și Alex. Mami o să spun.